Wait, esta. Da. Alto. Bravo! Hello everyone! Good afternoon. Magandang tanghali po sa lahat. So ngayon pala pauwi na kami doon sa amin. And then punta muna kami sa lula ni Mister. Daan lang kami ngayon bago kami uwi sa bahay. Tignan natin kung may di ba kaka-harvest ko lang 2 weeks ago ata yun. And then bumalik kami dito. Titignan natin kung meron ng bunga ulit yung fasuli, yung long beans ba? Hindi, bumbuan eh. Hi! Let's go to Mamaya. Merjim la bonica. Let's go, let's go, let's go. Ganda ng mga flowers yun. Nandito na kami guys. May bunga yung nectarine nila guys. Oh, medyo maliliit pa nga lang. Ayan. Ayan guys, may bunga naman. And then magmumuha ko ng long beans. Abo. Mati narong ka mati. Nu te du acolo că te uiți, e apă. Ce mama e? Mami? Mergem la mami? Plantele lui mami. Uite, aici. Uite. Wow, e mare. Uite na. Mare. Mulțumesc. Vezi? Vedeți? Uite ăsta. Da. E grijă, mate, e grijă. Așa. Altul. Bravo! Altul, mami. Nu. Îți dai seama ce-o fi că le urc în pom. Uite-le. Ca să le dăm lui mami. Că te grăbești rău? De ce, mămăică? Yan, meron pa guys. Yan. Am mai găsit, mami? Da, asta. Bravo! Tingnan mo naman. Mama, n-am Si- zis că nu pun altceva. Fasole. Tot florie. Uite cum florește galben cum e la fața ta mare așa, vezi? Da. Uite ce ai. Hai. Toate sunt. Uite și astea, și astea, și alea. Care, mami? Asta înflorește, uite. Uite, e înflorit acolo. Da. Vrei să iau eu? Nu, mamai. Mulțumesc. Ajungi tu? Da, da, da. Mai puțin. Șu. Că-i bună. Oh, Da, mama. Te rog, mamai. și ce-a făcut? Mai am ascultat pe audiții de mine. Pune acolo jos. Ia, jos. Acolo, mama. Lasă pe mami, te rog. Go, go, go. Nu, mate. Că și lichid. Mami, grijă. Wait. Scus. Nu căs tu. Așteaptă, nu mate. Mami. Hai, help, mami, help. E greu, nu pot tu. Na, take it, haide. Unde?
Bakit? Oh, shucks. Dore? Nakadami nito. Gata, I finish na. Bravo mama po niya kulo. So yun guys, pauwi na kami ngayon. Tapos na kami nanguha ng mga prutas. So nakauwi na kami ngayon lang. Thank you Lord. Medyo na traffic guys kasi maraming ginagawa yung kalsada doon. So ito guys, na-harvest ko na. Medyo gurang na tong sitaw natin na iba. Gawin natin yan ng seeds. Yan. Palaya. Harvest ko. Ito yung prutas na apple. So ito lahat yung ampalaya. So thank you so much guys for watching. Don't forget to follow and share our video guys. Maraming salamat.